credeți și voi în magie? Forțe misterioase și necunoscute afectează tot ce e în jurul nostru. V-am sunat imediat ce a venit. Una dintre ele este de-a dreptul de temut. Dacă ajunge pe mâini greșite, soarta lumii va fi în pericol. Aud furia întregii lumi. Marinette, ce-ar fi să te conduc eu? Trebuie să fug. Prietenii nu fug unii de alții când se urăsc. În sfârșit! Tu ești aleasa! Noi două o să facem toate nebuniile. Ne vom risca viețile și vom salva lumea. Ești gata? Soarta lumii e în mâinile tale! Eu chiar nu mă așteptam la asta. Nu ești singură! Mai e un gardian! Bonsoir! Dar tu ce-ar trebui să fii? Un pepene? Mă scuzi? Eu sunt noul erou din oraș. Am venit să salvez lumea. Trebuie să-l învingeți pe Hawkmoth. El transformă emoțiile negative în creaturi oribile. Mă ocup eu. Țineți minte, aveți forță alături. Ți-e teamă de eșec? Sau ți-e teamă să lupți? Piti! Ai grijă! Voi doi ascundeți ceva. Stai, ce? Nu, chiar nu e așa. Da, corect. Asta a fost cam jenant. Miraculos! Boburuza și Motan Noir, filmul. În curând la cine.